În acest videoclip vă voi arăta cum să faceți o casă simplă în Minecraft. Hai să începem. Luăm Walk Wood Planks. Căutăm aici log și luăm pe primul. Mai căutăm o ușă. O luați pe prima și gata. Și începeți să construiți 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Și 1, 2, 3, 4, 5. Stați că cred că am încurcat treaba. Nu. Bun. Luați astea și le puneți. Bun, aici acoperiți cu lemn. Oh, mai căutați odată și scrieți S-A-I-R-S și le luați pe aceste de lemn și le puneți. Și faceți tot așa. Da. Și până fac asta, vreau să vă spun că dacă vă întrebați de ce fac doar videouri cu Minecraft momentan, să știți că nu voi face mereu, voi face cu mai multe jocuri pe care o să le primesc de la prieteni, sau dacă știți vreun joc fain cu care ar merita să fac un videoclip, îmi puteți da numele, mi-l instalez și fac un videoclip cu el. Știți? Na bun. Am gătat casa. Spargem în mijloc și facem o ușă. Intrăm. Spargem aici. Și umplem tot de wood planks. Am uitat să pun așa. Și eu o să o și decorez, dar voi nu trebuie să o decorați exact cum fac eu. O puteți decora cum vreți. Eu pun torță, ca să fie lumină. Iau un pat. Red. Voi nu trebuie să faceți ca mine. La voi acasă puteți face oricând. Și eu iau asta. Un chest și vă băgați ce trebuie în el.
Și când vreți, scoateți. Aceasta a fost o idee pentru cei care nu știu. La început fac videouri pentru cei care nu știu, apoi o să fac videouri mai avansate. Ok, și gata. Vedeți casa. Și am terminat. În ea nu poate să intre nimeni. Vă rog încă o dată să dați un like și un subscribe dacă v-a ajutat acest videoclip. Mulțumesc din nou!